Pe parcursul acestui an, parohia Iancu Vechi Mătăsar din sectorul 2 al capitalei a desfășurat o activitate social-filantropică bogată. În cadrul acțiunilor de ajutorare, familiile aflate în dificultate au beneficiat de ajutoare constând în îmbrăcăminte, produse de igienă și alimente perisabile și neperisabile, toate acestea însumând peste 170.000 de lei. De 10 ani, parohia Iancu Vechi Mătăsari derulează un program social-filantropic permanent intitulat Dar din Dar se face Rai. Scopul acestui program social-filantropic este de ajutorare a peste 120 de familii aflate în dificultate în zona Piața Iancului. În acest sens, pentru reușita acestui program, este nevoie de îndeplinirea mai multor condiții. În primul rând, parohia noastră, prin Părintele Coslujitor, are o relație foarte bună cu toți administratorii de blocuri care ne identifică cazurile sociale. Există o dinamică a acestor cazuri sociale, în sensul că sunt familii care, în mod intempestiv, intră într-o stare socială precară sau sunt altele care ies din această stare socială precară. Pe de altă parte, există un grup de voluntari care ne ajută foarte mult în derularea acestui program social-filantropic permanent. În ultimul rând, reușita acestui program se datorează membrilor comunității de credincioși și se bazează pe încredere. Faptul că noi preoții comunicăm foarte bine și avem rolul de a organiza și, dacă vreți, a veni cu soluții practice pentru rezolvarea unor probleme punctuale, contează foarte mult. Astfel, an de an, numărul membrilor comunității parohiale, care zilnic sau săptămânal aduc la biserică fie produse neperisabile, fie produse perisabile, pentru că biserica are suficiente spații frigotehnice, ne ajută foarte mult să împlinim ceea ce ne-am propus, și anume să îi ajutăm pe cei aflați în dificultate. Pe de altă parte, pe lângă membrii comunității parohiale, sunt societăți comerciale, dar și persoane cu posibilități materiale care doresc să-și păstreze discreția și să ajute pe cei aflați în dificultate. Nu în ultimul rând, noi încercăm să stabilim o relație directă între cei care ajută și cei care au nevoie de ajutor, și foarte multe din activitățile social-filantropice se desfășoară în biserică, de regulă după Sfânta Liturghie. Pe de altă parte, concret, în fiecare zi avem un număr mai mic de familii ajutate, altele sunt ajutate săptămânal, altele sunt ajutate trimestrial sau ocazional, și în mod firesc acest program se intensifică în perioada marilor sărbători creștine. Mai mult decât atât, de un an de zile reușim să oferim o masă caldă cu trei feluri de mâncare sâmbăta pentru 30 de persoane și avem sprijinul a două restaurante de lângă biserică care gătesc pentru aceste persoane, iar rolul voluntarilor comunității noastre parohiale este acela de a distribui la locuințele celor aflați în dificultate, având în vedere contextul pandemic, hrana caldă gătită. În medie, și nu vrem să fim considerați lipsiți de modestie, valoarea ajutorului pentru toate aceste familii este de aproximativ 15.000 de lei lunar. Normal, aceste sume sunt mai mari în perioada sărbătorilor Sfintelor Paști sau sărbătorilor de Crăciun. Parohia acordă atenție deosebită și persoanelor refugiate din statele Orientului Mijlociu. Vreau să subliniez faptul că nu doar creștini, ci și de alte religii sunt implicate în acest program. De exemplu, avem un cetățean din Siria care are aici lângă București o fermă pentru ouă și el aduce permanent la marile sărbători creștine câteva mii de ouă pentru familiile aflate în dificultate în parohia noastră. De aceea și noi suntem foarte atenți cu familiile de refugiați care se găsesc aici în zonă, fie că este vorba de familii cu mulți copii din Siria, din teritoriile palestiniene, din Afganistan sau din alte țări din Orientul Mijlociu.
Din dorința ca și cei aflați în nevoie să se bucure cu adevărat de sărbătoarea Crăciunului, parohia a intensificat activitatea social-filantropică în această lună. La sărbătoarea Sfântului Ierarh Nicolae, 100 de copii și mai multe familii de refugiați au primit daruri specifice sărbătorii Sfântului Nicolae. Familiile de refugiați din Orientul Mijlociu au primit, pe lângă cele necesare copiilor și specifice sărbătorii noastre a Sfântului Nicolae, au primit și foarte multe alimente perisabile și neperisabile. De asemenea, la sărbătoarea nașterii Domnului, cu 10 zile înainte, am trimis niște voluntari ai parohiei noastre, care au fost mesagerii lui Moș Crăciun. Și 35 de copii au fost întrebați discret ce-și doresc să primească cu ocazia sărbătorii nașterii Domnului. Ulterior, cu sprijinul unei fundații din București, am reușit să cumpărăm tot ceea ce acești copii și-au dorit și în ziua sărbătorii nașterii Domnului, fiecare din cei 35 de copii a primit exact ceea ce și-a dorit. Nu în ultimul rând menționăm faptul că cele 120 de familii aflate în dificultate au primit în săptămâna sărbătorii nașterii Domnului alimente perisabile și neperisabile necesare pentru masa de Crăciun, în speranța că și aceste familii aflate în dificultate vor putea să sărbătorească sărbătoarea nașterii Domnului în demnitate. Astfel au primit carne, brânză, ouă, produse neperisabile, de asemenea cozonaci, dulciuri, fructe, inclusiv alte produse de strictă necesitate. Pe de altă parte, țin să mulțumesc tuturor celor implicați în acest program social-filantropic permanent al bisericii noastre, Dar din dar se face rai, și avem speranța că și în anul 2022 vom continua această activitate social-filantropică foarte bogată. În acest an, parohia Iancu Vechi Mătăsari și-a extins acțiunea social-filantropică și către parohiile sărace din alte județe ale țării, precum Prahova, Ialomița și Dâmbovița.